Plățile pentru ajutorul de încălzire al celor cu venituri mici vor fi făcute prin Poșta Română, deoarece aceasta are structuri în mediul rural. Plățile vor fi făcute prin cititoare optice cu care vor fi dotați poștașii, iar banii vor intra pe 20 februarie, a declarat ministrul fondurilor europene Marcel Boloș la Digi24. Ceea ce privește calculul de venit, aici trebuie să înțeleagă toți cei care ne urmăresc că venitul se calculează pentru toți membrii, persoanele care locuiesc la locul de consum, respectiv locuiesc într-o gospodărie. De ce spun și m-am ferit să spun membru de familie? Pentru că se iau în calcul toți cei care, la evidența populației, figurează la adresa de domiciliu a beneficiarului și toate veniturile pe care aceștia le realizează. Noi l-am denumit venit de eligibilitate, dar el presupune că se însumează toate veniturile pe care le realizează toate persoanele care locuiesc la acea adresă, se împarte la numărul de persoane și plafonul trebuie să fie sub 2000 de lei. Exemplu pe care l-a spus simplu, dacă beneficiarul nostru locuiește împreună cu copiii, care copiii lucrează în mediul de business și realizează venituri de peste 10.000 de lei net. Dăm un exemplu ca să se înțeleagă cum se calculează acest venit mediu, atunci se adună cu veniturile pe care le realizează beneficiarul, să presupunem că beneficiarul nostru realizează 2.000 de lei, deci practic 10.000 de lei plus 2.000 de lei, 12.000 de lei împărțit la 2 înseamnă că plafonul de venit este depășit. Marcel Boloș spune că 20 februarie este termenul limită pentru virarea banilor. Peste 7200 de cititoare optice care, sau PDA-uri, cum li se spune în limbaj mai tehnic, pentru care este în curs de încheiere contractul de achiziție, termenul de livrare este de 20 de zile. Deci, practic, tot ce înseamnă echipamentele necesare pentru ca această citire a facturilor să aibă loc direct de către poștaș și să nu mai avem nevoie ca beneficiarul să meargă la oficiu poștal. Gândiți-vă la persoanele vârstnice care trebuiau să meargă de la țară până la orașul unde găseau oficiul poștal pentru ca să poate să-și facă plata, era nedrept ca toate aceste lucruri să se întâmple, să creăm cozi la oficiile poștale și în felul acesta ajutorul, mecanismul lui să fie un eșec. Deci, practic, am gândit în detaliu toate aceste mecanisme pentru ca oamenii să aibă acces la bani cât mai facil și să poată să se folosească de acești bani pe care i-a alocat din fonduri europene. De când se vor face și 20 plățile? Februarie este termenul. Până atunci vor fi toate aceste cititoare? Aceste cititoare vor fi la dispoziția oficianților poștali. Cardul nu poate fi vândut ori donat. Orice încercare de vânzare anulează cardul și atrage o amendă contravențională între 42.000 și 60.000 de lei.